Mama. Mama, da. Mama. Mama, da. Este guriță. Și te năsuc? Te năsuc. Și te ochișori? Aoleu, și te guriță? Și te năsuc? Te guriță? Te guriță? Și te năsuc? Și ochișori? Aoleu, și te năsuc? Și te guriță? Stai puțin să punem asta. Mai ce ochișori frumos? Și ce guriță scumpă? Și ce ochișori? Aoleu, și te năsuc? Și te năsuc? Și ce urechiuțe? Da, și ce ochișori? Și guriță? Și năsuc? Da. Ești scump, tu cuiuț. Și ochișorii ăia. Și năsucul ăla. Și gurița. Și năsucul.